terminat capitolul 53 despre jertfa Domnului Iisus Hristos. Am făcut mai multe lecții în capitolul 53, am văzut multe aspecte, am vorbit despre robul Domnului care s-a jertfit și care a ieșit biruitor chiar prin moarte. El nu a fost învins, ci a ieșit biruitor. Acum haideți să ne uităm. O să continuăm cu capitolul 54, dar ca și text am ales din capitolul 55 să vă citesc primele două versete și titlul pentru lecția din seara aceasta este legată tot de capitolul 55. Ele sunt legate în 55, versetul 1 și 2. Voi toți cei însetați veniți la ape și voi care n-aveți bani veniți, cumpărați și mâncați. Veniți, cumpărați vin și lapte fără bani și fără plată. De ce cântăriți argint pentru un lucru care nu hrănește și câștigul muncii pentru ceva care nu satură? Ascultați-mă cu atenție și veți mânca ce este bun și sufletul vostru se va desfăta de belșug. Amin. Haideți să ne rugăm. Doamne, îți mulțumim pentru chemarea Ta, îți mulțumim pentru promisiunile Tale. Ajută-ne să nu ne consumăm viața și energia pe lucrurile care nu sunt importante și ajută-ne să ascultăm de Tine, să venim la Tine și să primim ce ai Tu pentru noi, să ne bucurăm și aici și în veșnicie. În numele Tău am rugat. Amin. Bine, haideți să începem la capitolul 54, așa cum am spus. Vedeți că titlul pentru acest capitol este Jehova sau Dumnezeu cheamă Israelul să cânte. Din nou, după capitolul 53 despre jertfirea Domnului Iisus Hristos, iată, Dumnezeu cheamă Israelul să cânte. Dacă poate cineva să citească versetul 1 din capitolul 54. Bucură-te, stearvo, care nu nășteai, izbucnește în cântări și în strigăte de bucurie, tu, care nu ai avut durerile nașterii, căci mai mulți sunt copiii cele părăsite decât copiii femeii măritate, zice Domnul. Iată câteva din binecuvântările restaurării, la punctul 1, binecuvântările restaurării, cântatul, când Dumnezeu te binecuvintează, atunci cânți. Noi de multe ori venim aici și cântăm pentru că așa se face. Spune cineva din față, hai să cântăm cântarea și cântăm. Dar uneori nu ne gândim la ceea ce cântăm și cântările poate nu înseamnă ceva pentru noi. Dar de multe ori, dacă vă uitați în Scriptură, cântările vin după o experiență cu Dumnezeu și unii dintre acești oameni chiar au scris aceste cântări ca bucurie sau, mă rog, ca îngrijorare câteodată a ceea ce s-a întâmplat în viața lor. Una din binecuvântările restaurării este cântatul. O alta, vedeți aici, este rodnicia, cum am citit în versetul 1. Alta este lărgirea sau extinderea. Da? Versetele 2 și 3. Lărgește locul cortului tău și așa mai departe. O altă binecuvântare este împăcarea. Împăcarea, reconciliere. O altă binecuvântare este relația cu Dumnezeu. Dacă poate cineva să citească versetele 5 și 6. Căci Creatorul tău este soțul tău, Domnul oștirilor este numele Lui și răscumpărătorul tău este Sfântul Israel. El se numește Dumnezeu întregului pământ, căci Domnul te-a chemat ca pe o femeie părăsită și cu Duhul încristat, ca pe o soție din tinerețe, care a fost anulată, zice Dumnezeul tău. Iată, relația lui Dumnezeu cu Israel. Relația noastră cu Dumnezeu este asemănătoare. Sunt câteva lucruri aici care sunt numai pentru Israel, dar și noi avem o relație cu Dumnezeu. Este asemănătoare, o relație de tată-fiu. Toți cei care vor să îl primească pe Domnul Iisus le-a dat dreptul să se cheme copii al lui Dumnezeu. Și această relație este un rezultat al binecuvântării. Este o binecuvântare a restaurării. De asemenea, îndurarea, vedem, Dumnezeu este un Dumnezeu îndurător. De asemenea, pacea. Pacea este o binecuvântare a restaurării. Dacă poate cineva să citească versetul 10, avem o promisiune foarte frumoasă aici în versetul 10. Pot să se umple munții, pot să se clatine dealurile, dar dragostea mea nu se va muta de la tine și legământul meu de pace nu se va clătina, zice Domnul care are milă de tine. Da. Din nou, aceasta este o promisiune în mod direct pentru Israel, dar are aplicații și are
versete în Noul Testament asemănătoare care ni se aplică nouă. De exemplu, Romani, capitolul 8. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Dumnezeu? Este foarte asemănător cu această promisiune. Pot să se mute munții, pot să se întâmple orice, să se oprească anotimpurile, dar dragostea mea nu se va muta de la tine, legământul meu de pace nu se va clătina, zice Domnul, care are milă. Iată altă binecuvântare a restaurării. Și de asemenea purtarea de grijă a lui Dumnezeu, tot aici în versetul 10. Apoi la punctul 2 avem gloria Ierusalimului în împărăție. Chiar dacă ei se pregăteau să meargă în robie, Isaia a prevestit această robie. Împărăția de nord a fost luată în robie în vremea lui Isaia, dar el a prevestit și despre Iuda. Chiar dacă Ierusalimul a cunoscut multe cotropiri, multe războaie, totuși în împărăție va primi glorie. O glorie atât spirituală, dacă poate cineva să citească versetul 12. Da, va fi o cetate valoroasă și aici mai mult din punct de vedere spiritual folosește aceste metafore, dar și din punct de vedere material sau fizic, dacă poate cineva să citească versetul următor, 13. Și toți copiii tăi vor fi învățați de Domnul și mare va fi pacea copiilor tăi. Da, mare va fi pacea copiilor tăi. Se vor înmulți și vor fi un popor mare. Protecția Ierusalimului, ultimele versete din capitolul 54, Dumnezeu le promite protecție. Și dacă citim în versetul 17, orice armă făurită împotriva ta va fi fără putere și pe orice limbă care se va ridica la judecată împotriva ta o vei condamna. Aceasta este moștenirea robilor Domnului și dreptatea lor este de la mine, zice Domnul. Aceasta este purtarea de grijă a lui Dumnezeu. Degeaba păzește omul o cetate dacă nu o păzește Domnul, dar dacă o păzește Domnul, degeaba se ridică omul împotriva ei. Avem în cartea Estera, vedem acea mână a lui Dumnezeu care din spate aranjează lucrurile și oricâte planuri s-au făcut împotriva poporului Israel și se dorea asuprirea lor, nu le-au reușit. De fapt, cei care au făcut acele planuri au căzut ei singuri în capcană. Și de-a lungul istoriei vedem lucrul acesta de multe ori, pentru că atunci când Dumnezeu poartă de grijă, nimeni nu poate să fie împotriva ta. Și ajungem la capitolul 55, de unde am citit, și titlul pentru lecția din seara aceasta, am uitat să vă spun, este de aici, din capitolul 55, și anume Proclamarea Mântuirii. Este titlul acestui capitol, Proclamarea mântuirii robului în întreaga lume. El a câștigat această mântuire, așa cum am văzut în capitolul 53, pentru păcatele noastre a murit, nu a fost pedepsit de Dumnezeu așa cum credeam noi, era atât de disprețuit, părăsit de oameni, om al durerii, obișnuit cu suferința, totul a făcut pentru noi. Dar El a câștigat această mântuire, păcatele noastre au căzut asupra Lui și acum El proclamă, sau cuvântul lui Dumnezeu, Isaia proclamă această mântuire câștigată de robul Domnului pentru toată lumea, nu numai pentru Israel, ci pentru toată lumea. Și aici, în versetul 55, vedem vestirea sau proclamarea acestei mântuiri. Și cuvântul cheie este această chemare a lui Dumnezeu. Veniți, veniți. Este minunat când Dumnezeu ne cheamă la El. În grădina Edenului, când Adam a păcătuit și Eva au păcătuit, Dumnezeu i-a scos afară, a spus plecați. A pus o pază acolo ca să nu se poată întoarce. Dar acum Dumnezeu ne spune nouă, veniți. Este un timp în care Dumnezeu ne cheamă la El. Haideți să vedem aceste versete minunate din capitolul 55. Dacă poate cineva să citească din nou versetul 1. Voi toți cei înstătați, veniți la apă, și voi care n-aveți bani, veniți, cumpărați și mâncați. Veniți, cumpărați vin și lapte fără bani și fără plată. Este chemarea lui Dumnezeu. În capitolul 1 din Isaia găsim aceeași fel de chemare în versetul 18 din capitolul 1. Veniți totuși să ne judecăm, zice Domnul. De vor fi că păcatele voastre, cum e cârmâzul, se vor face albe ca zăpada. De vor fi roșii ca purpura, se vor face albe ca zăpada sau albe ca lâna. Este această chemare a Domnului ca să ne dea iertare. Este această chemare universală, spune aici,
chemarea universală a lui Jehova la mântuire. Ce înseamnă universală? Este pentru oricine. În Noul Testament este folosită această expresie. Oricine vrea, oricine va chema numele Domnului. Oricine însetează, este folosită și această expresie. Și sigur este vorba despre apa vieții. Domnul Iisus Hristos spune, eu sunt apa vieții. Cine vine la mine nu va mai înseta niciodată. De asemenea, ne putem uita în Cartea Apocalipsa, capitolul 21 și versetul 6. Apocalipsa 21 cu 6. Apoi mi-a zis, zice Apostolul Ioan, s-a sfârșit. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Celui care este sete îi voi da să bea fără plată din izvorul apei vieții. Iată cât de asemănătoare este această promisiune cu Isaia 55 cu 1. Dacă mai întoarcem o pagină, Apocalipsa 22 cu 17. Și Duhul și mireasa zic vino. Cine este mireasa lui Hristos? Este biserica. Acesta este rolul nostru, să chemăm lumea, să adresăm această chemare. Domnul Iisus spune, v-am dat cheile împărăției. Ce înseamnă cheile? V-am dat putere, v-am dat autoritatea să chemați lumea, să le promiteți ce v-am promis eu. Nu noi avem puterea să-i mântuim pe oameni, dar avem această autoritate să le spunem această promisiune a Domnului. Duhul și mireasa zic vino, cine aude să zică vino și celui ce este sete să vină, cine vrea să ia apa vieții fără plată. Iată de ce este numită aici o chemare universală la mântuire. Veniți, veniți voi cei însetați, oricine vrea, oricine dorește, oricine are nevoie, oricine însetează după dreptate, după neprihănire, după împărăția lui Dumnezeu. Oricine a înțeles că în viața aceasta nu vei găsi niciodată satisfacția deplină și fericirea, ci omul a fost făcut pentru ceva mai mult, pentru Dumnezeu, ca să aibă părtășie cu Dumnezeu. Și dacă însetează sufletul tău după asta, atunci vino, spune Dumnezeu. În versetul 2 vedem contrastul dintre lucrurile spirituale și lucrurile materiale. Dacă poate cineva să citească versetul 2. De ce cântăriți argint pentru un lucru care nu hrănește și câștigul muncii pentru ceva care nu satură? Ascultați-mă cu atenție și veți mânca ce este bun și sufletul vostru se va desfăta de belșug. Iată ce zice Dumnezeu. De ce vă cheltuiți energia și banii și valorile pe ceva care nu este valoros, este trecător? La ce se referă? La lucrurile de pe pământul acesta. De ce vă chinuiți, de ce vă zbateți ca să agonisiți lucruri care vor pieri și care sunt trecătoare? Domnul Iisus Hristos spunea în Evanghelia după Ioan, avem înregistrate cuvintele Lui, în Evanghelia după Ioan, capitolul 6, versetul 27, Domnul Iisus spune, lucrați nu pentru mâncarea pieritoare, ci pentru cea nepieritoare. Iată acest contrast între spiritual și material. Da? Am învățat că sunt lucruri necesare, duminică dimineața la școala duminicală am învățat că sunt lucruri necesare și sunt lucruri valoroase. Lucrurile materiale, mâncarea, băutura, îmbrăcămintea, acoperișul deasupra capului, sunt necesare pentru o perioadă, dar nu sunt valoroase. Nu trebuie să facem o comoară din ele. Iată ce spune aici. Faceți diferența aceasta. De ce vă străduiți, de ce vă chinuiți pentru lucruri care pierd? Și sunt mulți oameni care îl cheamă pe Dumnezeu în ajutorul lor ca să-i ajute să câștige lucrurile acestea care pierd. Oare pentru asta a murit Domnul Iisus Hristos? El a murit ca să ne dea pace, ca să ne dea apa vieții. Veniți, veniți! Veniți să cumpărați ceea ce este valoros, spune, fără bani și fără plată. Practic este un dar. De ce cântăriți argint pentru un lucru care nu hrănește, care din nou te duci să-l iei, din nou te duci să-l iei? Așa cum îi spunea Domnul Iisus femeii samaritence. Dacă vei bea din apa care ți-o dau eu, niciodată nu-ți va mai fi sete. Numărul 3. Legământul de har al lui Jehova și darul robului său. Da. Tot face parte din această proclamare a mântuirii. Harul lui Dumnezeu. Un nou legământ. Dacă poate cineva să citească versetul 3. Plecați urechea și veniți la mine, ascultați și sufletul vostru va trăi, căci eu voi încheia cu voi legământ veșnic, ca să întăresc îndurările mele față de David.
Da? Un nou legământ pentru Israel, fiindcă ei aveau legământul de la Sinai. Noi studiem acum în Vechiul Testament când ei au ajuns la Sinai și Dumnezeu a făcut un legământ cu ei și ei țineau de acel legământ, deși l-au călcat de multe ori, dar ei știau că sunt sub acel legământ și prin acel legământ ei au în relație. Dar acum Dumnezeu le promite un legământ veșnic, un nou legământ și spune acest legământ prin îndurările Domnului. Nu mai este dacă veți face asta, eu voi face asta. Nu mai este prin faptele lor, prin meritele lor. Dacă veți asculta, este prin îndurările Domnului și acesta este harul. Și legământul este, ei beneficiază de acest legământ prin cel care va sta pe tronul lui David. Vorbește despre cel care va veni și va sta pe tronul lui David, împăratul lui Israel, și acesta nu este altul decât Domnul Iisus Hristos. Dar spune, nu numai pentru Israel, ci pentru toate popoarele este acest legământ, acest nou legământ. Versetul 4, iată, l-am pus martor pe lângă popoare, conducător și stăpânitor al popoarelor. Acesta este regele regilor care va veni, este Domnul Iisus Hristos care va sta pe tronul lui David, este cel care aduce noul legământ al harului. Da? Legea a fost dată prin Moise, dar harul și adevărul au venit prin Iisus Hristos, ne spune Noul Testament. Apoi avem avertizarea lui Jehova și promisiunea iertării. Iată care este avertizarea. Aveți grijă să nu pierdeți trenul, da, spunem noi câteodată. Aveți grijă să nu treacă vremea cercetării. Împăratul Agripa îi spune lui Pavel, curând mai vrei tu să mă vezi creștin, aproape că m-ai convins să fiu creștin. Și sunt mulți oameni care aproape sunt convinși, sunt mulți oameni care au auzit de mai multe ori. Și zic, mai aștept puțin. Aveți grijă, spune Domnul aici, dacă poate cineva să citească versetul 6. Iată o da? Prima dată să luăm versetul 6, iată această avertizare. Căutați pe Domnul cât timp se poate găsi. Asta înseamnă că va veni un timp în care vei vrea să găsești și nu-L vei mai găsi. Spune cuvântul lui Dumnezeu că va veni o foame, dar nu de pâine. Și o sete nu după apă, ci după cuvântul lui Dumnezeu. Acum, oricine aici, în țara noastră și în lumea asta, din jurul nostru vorbim, poate să citească Biblia, poate să vină la biserică, poate să asculte. Dar lucrurile nu vor rămâne așa. Căutați pe Domnul cât timp se poate găsi, nu neglijați. Chemați-L câtă vreme este aproape. Va trece vremea aceasta, vremea cercetării. Domnul Iisus plângea la marginea cetății Ierusalimului, fiindcă n-au cunoscut vremea în care au fost cercetați. Acum spune, nu mai este milă pentru tine, nu mai este îndurare, va veni pedeapsa, va veni judecata. Tot așa, în ziua aceea, orice genunchi se va pleca și orice limbă va mărturisi că Iisus Hristos este Domnul, dar nu vor mai avea loc de pocăință. Va fi doar judecată. Căutați-L câtă vreme este aproape, chemați-L cât timp este aproape. Să se lase cel rău, da, de calea lui, ci omul nedrept de gândurile lui, să se întoarcă la Domnul care nu obosește iertând. Sigur că este o întoarcere la Dumnezeu, sigur că din cauza asta oamenii nu-L caută pe Dumnezeu, fiindcă nu vor să se lase de lucrurile acestea lumești. Nu vor să se lase de lăcomia după câștig, nu vor să se lase de adulter, nu vor să se lase de poftele lumești, nu vor să se lase de păcat, vor și așa. Sigur că Dumnezeu spune, trebuie să vă întoarceți de la lucrurile acestea și să cereți iertare, dar Dumnezeu nu obosește iertând. Încă se mai poate astăzi, ușa este deschisă, profitați de timpul acesta în care Domnul poate fi găsit. Nu lăsați să treacă această vreme de har. Contrastul dintre căile lui Jehova și căile omului. Uitați, spune aici, omul nu gândește cum gândește Dumnezeu. De aceea nu vă bazați pe inima voastră, nu vă bazați pe mintea voastră, ci ascultați de Dumnezeu. Versetul 8, dacă poate cineva să citească. Căci gândurile mele nu sunt gândurile voastre și căile voastre nu sunt căile mele. Da? Omul zice, lasă că mai am timp, lasă că văd eu ce o să fac, cine știe dacă mai fie așa. Gândurile omului sunt una, dar gândurile Domnului sunt cu totul alta. Să nu credem că Dumnezeu este așa cum gândim noi în mintea noastră.
El nu este așa cum gândim noi și cum credem noi și cum am vrea noi. El este așa cum ne spune în cuvântul Lui. Iată ce spune în versetul 9. Cât sunt de sus cerurile față de pământ, atât sunt de sus căile mele față de căile voastre și gândurile mele față de gândurile voastre. De aceea trebuie să se întoarcă omul de la gândurile lui și de la căile lui și să vină la Domnul care nu obosește iertând atâta timp cât se mai poate, atâta timp cât Domnul poate fi găsit. Bucuria omului și bucuria naturii înconjurătoare creației în vremea împărăției. Atunci când păcatul va fi judecat, atunci când Satan va fi legat pentru 1000 de ani, în vremea împărăției Satan va fi legat. Și ce mare bucurie va fi aici pe pământ! Vor rămâne oamenii drepți, vor rămâne oamenii iubitori de Dumnezeu și natura va înflori. Ați văzut, a fost o statistică, nu știu, n-aș vrea să intru prea mult în asta, dar când a fost pandemia de COVID și oamenii au stat închiși în casă, au spus statisticile că natura s-a bucurat, da? Și lucrurile au început să înflorească. Da? Sigur că nu vom sta închiși în casă în împărăția de 1000 de ani, dar omul va fi iubitor de Dumnezeu și toate lucrurile vor înflori și vor fi mai bune. Dacă poate cineva să citească versetul 12. Iată această exprimare, să zic așa, literară, ca să ne arate bucuria chiar și a naturii în vremea aceea, când păcatul va fi judecat, când Satan va fi legat, când va veni regele. Versetul 13, dacă poate cineva, vă rog. În locul spinului se va înălța chiparosul și în locul mărăcinilor va crește virtut. Și lucrul acesta va fi un nume pentru Domnul, un semn veșnic nevieritor. Da. De ce se întâmplă lucrurile rele pe pământ? De ce cresc spinii? De ce cresc buruienile? De ce crește ambrozia care ne dă alergie? De ce nu se face grâul așa cum trebuie? De ce este, neghina? Și de ce toate lucrurile acestea nefolositoare? De ce trebuie să stropim pomii? De ce trebuie să îi ferim de nu știu ce? De ce? Din cauza păcatului. Totul se strică pe pământ din cauza păcatului. Când păcatul va fi judecat, pământul va înflori, oamenii se vor bucura, natura va fi cu totul alta, animalele sălbatice vor dispare și nu vor mai fi spini, nu vor mai fi mărăcini, vor crește lucrurile bune de la sine, nu te vei mai chinui pentru lucrurile acestea. Aceasta este bucuria care o va avea omul și chiar creația în vremea împărăției. Aceasta este împărăția de 1000 de ani, este o domnie a lui Hristos peste întreaga lume. Veniți, spune Domnul, veniți, lăsați lumea aceasta. N-aveți nimic de pierdut în lumea aceasta. O, spun oamenii, dacă mă pocăiesc, îmi închid viața. Nu mai pot să mă duc la anunți, nu mai pot să mă duc la chefuri, nu mai pot să mă duc la joc, nu mai pot să beau, nu mai pot să fac aia. Îmi închid viața, zic oamenii. Veniți, zice Domnul, întoarceți-vă de la păcatele voastre. Și veniți la Domnul care nu obosește iertând. Nu pierdeți nimica, ci vă veți pregăti pentru împărăție. Intrați în împărăția lui Dumnezeu prin har, prin credința în Iisus Hristos. Veniți, iată această proclamare a mântuirii și această chemare a Domnului. Mai departe, capitolul 56, vedem până unde se întinde acest mesaj, această evanghelie a împărăției, această chemare și acest anunț al împărăției. Cuvântul cheie în capitolul acesta este dreptate, dacă poate cineva să citească versetul 1 din capitolul 56. Așa vorbește Domnul, păziți ce este drept și faceți ce este bine, căci mântuirea mea este aproape să vină și dreptatea mea să se arate. Da. Păziți ce este drept, faceți ce este bine, mântuirea mea este aproape, dreptatea mea este aproape. Este aproape să se arate. Noi suntem mântuiți. Noi cunoaștem dreptatea Domnului, dar în lumea aceasta majoritatea oamenilor nu cunosc și ei conduc lumea aceasta acum. Prințul puterii văzduhului este Satan, dar va veni vremea când lucrurile se vor schimba, raportul de putere se va schimba. Și această vreme, spune aici, este aproape. Sunt chemați și străinii, spune în versetul 3, cei care nu făceau parte din poporul Domnului, străinul care se alipește de Domnul. Și apoi în versetul 8,
spune, așa vorbește Domnul Dumnezeu care strânge pe cei risipiți ai lui Israel. Voi mai strânge și pe alții la cei strânși acum din el. Domnul care strânge pe cei risipiți ai lui Israel spune, voi mai strânge și pe alții. Și se referă aici la neamuri, la cei care nu sunt din poporul Israel. Aveți aici această identificare făcută în această tabel. Străinii aceștia sunt neamurile. Suntem noi. În Evanghelia după Ioan, tot în Noul Testament, Domnul Iisus Hristos, în capitolul 10, El se prezintă și spune că sunt păstorul cel bun. Păstorul cel bun își dă viața pentru oi. Și în versetul 16 din Ioan 10, Domnul Iisus spune, mai am și alte oi. El tot cu Israel vorbea acolo, cu ucenicii lui din Israel, da? Făceau parte. Dar spune el, mai am și alte oi care nu sunt din staulul acesta, adică din staulul lui Israel. Și o să le strâng și pe acelea, le voi aduce și pe acelea și cum spune Domnul, vor fi toate o turmă și un păstor. Vor fi toate o turmă și un păstor. Iată, mesajul împărăției se întinde pentru toți. Sigur, prin Isaia aici a fost dat pentru poporul Israel în primul rând, dar chiar prin Isaia este extinsă această invitație și pentru străinii care nu erau din Israel și care vor să se alipiască de Domnul, spune aici. Și ei sunt chemați la împărăție. Judecata și pedeapsa asupra conducătorilor orbi ai lui Israel, dacă ar fi să facem în continuare această comparație, sunt acei păstori despre care vorbește Domnul Iisus Hristos, ale căror oi nu sunt ale lor și când văd pericolul ei fug. Nu sunt păstorii buni care iubesc oile. Și spune aici în versetul 11, da, sunt niște câini lacomi care nu se mai satură, sunt niște păstori care nu pot pricepe nimic, toți își văd de calea lor, fiecare după folosul lui până la cel din urmă dintre ei. Și fac această slujbă ca o meserie și o fac pentru câștig. Veniți, zic ei, vom aduce vin și ne vom îmbăta cu băuturi tari, mâine vom face tot ca azi, ba încă și mai mult. Și cred ei că trăiesc bine. Ei vor fi judecați și vor fi pedepsiți, acești conducători orbi, acești oameni care îi duc pe ceilalți în eroare. Sigur, aici vorbește despre conducătorii orbi ai lui Israel, despre preoți, despre farisei, despre marii preoți, despre învățătorii lui Israel, dar sunt și astăzi mulți care îi duc pe oameni în eroare. Ei spun că Dumnezeu zice așa, Dumnezeu zice așa și Dumnezeu nu zice așa. Cuvântul lui Dumnezeu nu zice așa. Și oamenii zic, păi dacă ei spun așa, noi facem ce zic ei. Și oamenii sunt duși în eroare, sunt acești conducători orbi din punct de vedere spiritual și aceștia vor fi pedepsiți. Capitolul 57, ultimul care vreau să îl acoperim astăzi, cu acest capitol se termină și a doua secțiune din ultima diviziune a profeției lui Isaia. Capitolul 57, vedem cuvântul cheie este răi și se termină această secțiune prezentând situația jalnică în care se află cei răi. Dacă poate cineva să citească versetul 21 din capitolul 57. Cei răi n-au pace, zice Dumnezeul meu. Cei răi n-au pace. O să ajungem și la acest verset, dar haideți să luăm de la început, dacă poate cineva să citească versetul 1 din capitolul 57. Pierde cel drept și nimeni nu pune la inimă. Se duc oamenii de bine și nimeni nu-i aminte că cel drept este luat dinaintea răului. Este prezentată starea de apostazie a lui Israel. Ce înseamnă apostazie? Înseamnă depărtare de la credință. Depărtare de la credință. Spune, se împuținează cei drepți, pierde cel drept și nimănui nu-i pasă. Se duc oamenii drepți din țară și nimănui nu-i pasă. Se împuținează. Versetul 11 spune, și de cine te sfiai, de cine te temeai, de nu ți-ai adus aminte, de nu ți-a păsat de mine și eu tac și încă de mult timp. De aceea nu te temi tu de mine, dar acum îți voi da pe față dreptatea și faptele tale, dar nu-ți vor folosi. Când strici să te scape mulțimea idolilor tăi, căci îi va lua vântul pe toți, o suflare îi va ridica.
dar cel ce se încrede în mine va moșteni țara și va stăpâni muntele meu cel sfânt. Aici muntele cel sfânt al Domnului este un simbol pentru împărăție. Iată, starea lui Israel, cum se depărtau de Dumnezeu, cum se împuținau cei drepți din țară. Promisiunea binecuvântării celor drepți începe deja în sfârșitul versetului 13, spune, dar apoi, dacă poate cineva să citească și versetul 14. Și el zice, ploiți drumul, pregătiți calea, luați orice piedică din calea poporului meu. Luați orice piedică din calea celor care vor să se apropie de mine, din calea poporului meu, căci așa vorbește cel prea înalt, în versetul 15, a cărui locuință este veșnic, al cărui nume este sfânt. Eu locuiesc în locurile prea înalte și în sfințenie, dar sunt și cu omul zdrobit și smerit, ca să înviorez duhurile smerite și să reînsuflețesc inimile zdrobite. Promisiunea binecuvântării celor drepți. Și se termină acest capitol cu situația jalnică a celor răi, celor care se depărtează de Domnul, celor care iubesc lumea aceasta. Și am citit versetul 21, dar și versetul 20 spune, dar cei răi sunt ca marea înfuriată, care nu se poate liniști, ale cărei ape aruncă afară noroi și mâl. Cei răi n-au pace, zice Dumnezeul meu. Acesta este ultimul capitol, cum spune aici, din secțiunea a doua și din diviziunea a treia a cărții Isaia. Diviziunea a treia conține ultimele profeții, capitolele 40 până la 66. Da. Am făcut deja prima secțiune despre robul Domnului și aceasta, a doua secțiune, este, cred că pe pagina cealaltă spune, robul lui Jehova și suferințele și gloria sa, de la 49, iată până aici la 57, și ultima secțiune este de la 58 la 66, promisiunile, avertizările cu privire la destinul viitor al lui Israel. Haideți să tragem o concluzie la aceste capitole în seara aceasta. După cum am spus, capitolul cheie dintre acestea a fost 55, acea proclamare a mântuirii până la marginile pământului pentru oricine vrea, și acea diferență, deosebire între lucrurile care contează și cele care nu contează. Spune, de ce cântăriți argint pentru ceea ce nu contează? De ce vă chinuiți? De ce vă folosiți viața și energia pentru lucrurile care sunt trecătoare? Ele sunt necesare, dar doar pentru o vreme. Nu dați mai mult decât trebuie pe ele. Dumnezeu zice, veniți, căutați pe Domnul câte vreme se poate găsi. Este o vreme de har, este o vreme de iertare, de mântuire. Da? Chemați-l câtă vreme este aproape. Oricine vrea, oricine însetează, oricine vrea mai mult decât oferă lumea aceasta, să se întoarcă de la calea lui și să vină la Domnul care nu obosește iertând. Veniți ca să primiți împărăția. Dumnezeu va veni și va instaura împărăția lui, Domnul Iisus va fi rege pe tronul lui David, mântuirea este aproape, arătarea lui este aproape, nu plătiți pentru lucruri trecătoare, nu vă strângeți comori pe pământ, Dumnezeu are îndelungă răbdare, El știe păcatele noastre. Cei drepți vor fi binecuvântați, dar cei răi, spune, nu vor avea pace. Nu vor avea pace, nici aici și nici dincolo. De aceea, veniți la Domnul care nu obosește iertând. Domnul să vă binecuvinteze.